Bună dimineața, doamnelor și domnilor, este ora 9:30 și începem prima transmisie a zilei. După cum observați, avem o primă poziție pe ziua de astăzi, este vorba de perechea euro-liră turcească, care se află de fapt a fost cam singura pereche care s-a aflat de dimineață într-o sincronizare perfectă și care a dat un semnal de intrare în trade. La momentul actual suntem long pe euro-liră turcească, observăm predicția zilei, o predicție clar long cu prețul peste open-ul daily, iar pe graficul de o oră un trend ascendent evident, deci o foarte bună configurație a graficului de o oră pe trend ascendent și așteptăm dezvoltarea în continuare a prețului. În cursul acestei dimineți am văzut o grămadă de perechi care erau potențiale perechi pentru tranzacționare și am să vă citesc așa lista pe care eu am trecut și pe care le-am notat ca potențiale perechi cu posibile oportunități de tranzacționare. Au fost următoarele: australian-canadian, australian-yen, australian-USD, canadian-franc, canadian-yen, franc-yen, euro-australian subliniat, euro-canadian subliniat, euro-franc, euro-USD, liră-franc, liră-yen, liră-dolar, liră-NZD, NZD canadian, NZD franc. Astea se apropiau cât de cât de o oportunitate, dar mai aproape de oportunitate, adică a fost acolo acele grafice care se apropiau de o sincronizare sau chiar aveau o sincronizare puternică, au fost următoarele perechi și pe acestea le vom vizita primele. În primul rând euro-NZD-ul. Euro-NZD-ul, o să ne uităm acum să vedem cam care a mai fost evoluția lui. Înainte de a prezenta euro-NZD-ul, facem o mențiune. Este foarte bine să așteptați îndepărtarea prețului de open-ul daily, pentru că dacă ați sesizat de obicei cele mai bune setup-uri sau cele mai bune semnale de intrare este atunci când predicția zilei este susținută și de o îndepărtare a prețului de open-ul zilei. Dacă ai o predicție, de exemplu, long, să spunem, ar fi bine ca prețul să fie, la momentul în care încercăm o intrare, să fie măcar la o cincime distanță din range-ul zilei, da? Față de open-ul zilei. Da? De ce? Pentru că dacă ai o predicție, să spunem, dacă ați văzut la lira turcească mai înainte, o să intrăm și o să ne uităm din nou, predicția inițială făcută conform zilei precedente era o predicție short, dar ar fi fost, cel puțin la acest moment, o predicție falsă. Și atunci această filtrare în funcție de poziționarea prețului față de open-ul zilei este o filtrare binevenită, pentru că odată plecat prețul, de exemplu cum suntem aici la euro-NZD, predicția zilei de ieri a fost o zi de indecizie. Puțin cam greu să faci o predicție pe o zi de indecizie, dar dacă ar fi fost să iau felul în care s-a închis candela de ieri, era o predicție short, da? Pentru că era o candelă roșie. Dar am spus că evităm să facem predicții în momentul în care avem candele de precedente care au acest aspect de candele de indecizie, da? Dar în cursul dezvoltării prețului, începând de la ora 00, predicția pe ziua în curs a devenit o predicție short. După cum vedeți, prețul este foarte aproape la acest moment de open-ul zilei. În mod normal, ar trebui să mă intereseze în momentul în care prețul se distanțează la măcar o cincime distanță față de open-ul zilei, adică predicția short este susținută și de o distanțare de aproximativ, deci cam în zona 1,64-355, cam în această zonă. Deci în momentul în care prețul ajunge în această zonă, pot să spun că predicția zilei este cu o probabilitate cu mult mai ridicată față de acest moment în care prețul se învârte undeva la open-ul daily. Da? Ok, spuneam că o să evoluăm în această tehnică și vom încerca să facem niște filtrări care să ne ajute să evităm cât mai mult semnalele false, cu toate că nu este nicio nenorocire că intrăm pe un semnal
care ar putea să, pe o poziție, într-o poziție care ar putea să plece împotriva noastră. Nu este, avem tehnicile de recuperare, da? Ok, dar încercăm să nu abuzăm de aceste tehnici de recuperare, da? Încercăm să le folosim cât mai rar, da? Asta ce înseamnă? Înseamnă că ar trebui ca procentul de predicții pozitive și implicit de tranzacții pozitive să crească, da? Să crească. Asta încercăm, să creștem procentul de tranzacții pozitive care nu ne obligă să folosim acele scheme de recuperare, de management al recuperării pierderilor. Deci în cazul de față, la momentul actual, pe daily avem o predicție bearish cu prețul ușor sub prețul de deschidere a zilei, dar nu suficient de îndepărtat. La Euro-NZD H1 ce observăm? Observăm că prețul se află sub EMA 20, da? Și în același timp observăm că EMA 20 este cu orientare short. Dar există o contradicție. Deci avem în bara precedentă a fost o bară, hai să spunem bullish, cu toate că a fost o bară de indecizie, iar bara actuală este tot o bară de indecizie cu o ușoară tendință bullish. Deci nu are sens să mai mă duc pe graficul de trigger să mă uit. Dar în momentul în care voi avea bară bearish sau candelă bearish sub EMA 20, cu orientare EMA 20 în continuare short și prețul la o suficientă distanță de open-ul de daily, spuneam că recomandat ar fi o cincime din range-ul zilnic, da? Deci 30, 25, 30, 35 nu trebuie să fie chiar farmacie, da? Atenție, dar să fie la atunci de-abia în momentul acela voi putea să intru și să caut intrările pe graficul de trigger. Deci la Euro-NZD deocamdată suntem în stand-by. A doua pereche pe care eu am considerat-o mai aproape de un posibil setup este euro-coroană suedeză. Observați că această tehnică ne dă posibilitatea, spuneam și aseară, de a tranzacționa, cel puțin din punct de vedere Forex, aproape orice pereche. O contează. Deci că este forint unguresc, că e pesos mexican, că ce vreți dumneavoastră, deci nu e nicio problemă. Și hai să mergem puțin pe euro coroană suedeză și să-l analizăm în prisma acestor filtre pe care noi le-am instituit ca reguli de intrare și respectiv, bineînțeles, și reguli de ieșire. Ce observăm? Predicția zilei de ieri, dacă ar fi să facem abstracție de faptul că a fost o candelă verde, deci care indica o candelă de indecizie, am spune că predicția zilei de ieri era o predicție de care? O predicție long, da? La momentul actual, singurul argument în favoarea acestei predicții long este că prețul este situat deasupra open-ului daily, da? Dar în continuare, candela de astăzi, conform regulii, ne indică o predicție short. Da? Ne indică o predicție short. Ok. Nu e nicio nenorocire. De ce? Pentru că candela precedentă a fost mai degrabă o candelă de indecizie. Da? Bun. Ce aștept? Dacă e să merg pe această predicție short, în primul rând, același lucru care îl spuneam și în cazul precedent. Aștept ca prețul să cadă sub open-ul daily și observați că el trebuie să fie la o distanță destul de 110 pips. Atenție! În cazul euro coroanei suedeze avem un spread foarte mare. 23, 53, 30, 34, 35 de pips, asta înseamnă 350 de pipeți. Deci acest range o cincime din range-ul zilnic de 110 pips sau 1108 pipeți nu este deosebit, pentru că ăsta deplasează foarte rapid. Da? Și atunci înseamnă că eu ar trebui să aștept la momentul actual ca prețul să ajungă undeva în zona 0,89, cât am zis? O clipă, puțin mai sus. Cam în zona 8,92 și 15, 8,92, deci cam în zona asta să am prețul și din momentul acela, bineînțeles că bara va fi clar bearish, urmăresc să văd dacă am sincronizare cu graficul H1. De ce urmăresc această sincronizare pe euro? De ce am considerat? Pentru că prețul se afla sub EMA 20.
la momentul în care am văzut eu perechea. La momentul actual observ o tendință de a trece peste EMA 20, ceea ce îmi dă de gândit și ar putea să fie un moment în care pot să scot din lista mea de urmărire euro coroană suedeză. Dar încă nu. De ce? Pentru că până nu voi avea o orientare clară a lui EMA 20 către nord, adică în direcție crescătoare, și nu voi avea bare care să se închidă și să fie clar peste EMA 20 din punct de vedere al graficului H1, nu am de ce să nu-l urmăresc în continuare. Surprinzător ar putea să fie că tocmai această trecere peste EMA 20 se sincronizeze mai bine pentru predicția conform zilei de ieri, adică pentru o predicție long. Este foarte posibil, dacă prețul rămâne peste Open-ul daily, se transforme în câteva ore, poate în orele care urmează, să meargă pe predicția zilei precedente, adică să avem aici o candelă verde, da? Și cu o distanțare a prețului față de rămâne aceeași regulă, o distanțare a prețului față de Open-ul daily, în condițiile în care se transformă într-o candelă verde. E clar că va fi o distanțare mai mare de o cincime din range-ul zilnic. Range-ul zilnic la această pereche este de 5541, este range-ul calculat pe 40 de zile, 5541 de pipeți, asta înseamnă 554 de pips. Nu vă adică 100 de pips și aici îi face așa, pognind din degete, da? Sau clipind. Nu are nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Perechea pe care am deschis poziția a fost singura pereche, a fost euro-liră turcească. V-am explicat chiar la începutul transmisiei de ce am deschis pe această euro-liră turcească. Există o sincronizare foarte bună între graficul daily și graficul H1. Avem un trend foarte bine definit, deci H1 un trend foarte bine definit long, și din punct de vedere al graficului daily am avut o distanțare a prețului mai mare de o cincime de Open-ul daily pe o candelă cu predicție actuală long. Observați că candela zilei precedente a fost o candelă cu predicție short, dar în același timp o candelă de indecizie, ceea ce ne-a făcut să așteptăm puțin să vedem ce se întâmplă cu ce se întâmplă cu prețul pe o perioadă ceva mai lungă din această zi. Acum am observat o chestie, de fapt noi am mai vorbit de acest lucru și spuneam că noi ca fus orar suntem într-o zonă foarte ok. De ce? Pentru că noi prindem jumătate din sesiunea Tokyo, toată sesiunea londoneză și, dacă ne ambiționăm, și toată sesiunea newyorkeză. Dar în general prindem exact perioada orară în care variațiile de preț sunt cele mai ample sau, dacă vreți, lichiditatea este cea mai ridicată. Adică începând cu ora 9, deci puteți, pentru cei care faceți chestia asta tot timpul, full-time tranzacționarea, puteți să începeți trade-ul începând cu ora 9. De ce? Că până în ora 9 deja prețul își face o idee, marea majoritate din zile își face o idee în ce direcție, sau, dacă vreți, se creează o predicție cât de cât mai corectă a zilei care este în curs, da? Adică este foarte greu să faci chiar imediat după ora 12 noaptea, când este și Open-ul daily, da? Să te trezești la 12 noaptea să încerci să plasezi poziții imediat după 12 noaptea. Nu, e bine să lași piața puțin să respire și are suficient timp, adică toată perioada asta de noapte în care are sesiunea Sydney și mai bine de jumătate din sesiunea Tokyo, da? Și atunci piața, cam pe la ora 9, 9 jumate, începe să aibă o direcție, da? Începe să aibă o direcție și se cam așează lucrurile, ca să spunem. Și atunci este mult mai ușor să te puși pe la 9, să intri în toate perechile, să vezi care dintre perechi au oportunitățile cele mai ok, da? Adică structura cea mai bună de dezvoltare a prețului conform regulilor de intrare pe care le avem, sau eventual de ieșire pe care le avem pe această tehnică. Rămânem în continuare, deci, cu poziția long la euro-liră turcească, fără absolut nicio problemă, da? Suntem în continuare într-o sincronizare clară, nu este cazul de hedging, că avem în continuare bare
destul de bine construite din punct de vedere al graficului de oră și așteptăm să vedem dezvoltarea prețului. Următoarea pereche pe care am observat-o și am considerat-o foarte aproape de un eventual setup a fost GBP-USD-ul, este în continuare GBP-USD-ul, să vedem cam cum se prezintă la această oră, cu 15 minute înainte de începerea sesiunii londoneze. Ce observăm? GBP-USD-ul cu o cincime de range de 20 de pips, observăm că prețul s-a depărtat față de Open-ul Daily cam la 15 pips. Nu pot să spun că este, da, e ok, nu trebuie să fie chiar 20, poate să fie 15, dacă cumva condițiile după o oră ne indică o posibilitate de intrare clar. Dacă condițiile după graficul de oră, și nu trec deocamdată pe graficul de oră, ne indică mai degrabă o stagnare sau, eu știu, o consolidare a prețului, o deplasare flat, o deplasare laterală, atunci acești 15 pips pe care are acum la ora actuală nu sunt suficienți și va trebui să vedem depășirea lui 20. Ce observăm? Este ok 15 pips, pentru că trendul în ultimele ore s-a definit foarte clar pe graficul de ore, deci avem un trend up care este în sincronizare clară cu ceea ce vedem pe daily. Observați că predicția zilei de ieri, dacă am fi intrat, să spunem, la 12 noaptea, conform predicției zilei de ieri, la acest moment, la ora 9:46, ar fi fost o predicție falsă. Da? Ar fi fost o predicție falsă. Și probabil la momentul intrării, acum am fi avut poziția în negativ. Da? Cam asta ar fi. Ok. Asta înseamnă că va trebui pe GBP-USD să așteptăm momentul intrării. Da? Hai să facem o actualizare a datelor, să vedem dacă într-adevăr acest grafic de trigger e corect trasat. Da? Imediat, cred că era corect 1.66.723. Da. E ok, nu e nicio problemă, prețul fluctuează. Observați că la momentul actual nu putem să spunem că avem o posibilitate de intrare. Spuneam la un moment dat că cea mai frumoasă posibilitate de intrare este momentul în care, cel puțin din punct de vedere long, e ceva de genul ăsta, în care ai EMA sub zona 0, ar fi interesant să fie aici și MACD-ul sub zona 0 în același timp, dar aici e ok, adică histograma, nu a fost nicio problemă, histograma era în zona pozitivă, ceea ce ne arăta disponibilitatea prețului de a-și continua tranzacționarea long și formarea semnalului cam în această zonă. Deci formarea semnalului, unui semnal corect, a fost undeva pe la ora 17 și 14 minute, dar ieri. Da? Și hai să vedem dacă ieri aveam avut această posibilitate. Deci ieri, la ora 17 și 14, 24, 10, bara de la ora 17. Observați, bara de la ora 17 era o bară bearish. Da? Deci nu puteam intra long ieri la acel moment. Eram sub grafic și în același timp aveam predicție, la momentul respectiv probabil era predicție de short, da? Dar ca idee, cam așa ceva așteptăm în condițiile în care avem sincronizare pe graficul da, ne uităm, avem NZD-USD-ul, avem în vedere. Hai să ne uităm, pentru că, uite, ne-a dat colegul Will, ne-a dat o idee. Acum ne uităm. Deci pe GBP-USD îl aveam în listă, da. Îl aveam și eu în listă pe NZD-USD. Și hai să ne uităm la NZD-USD să vedem, spune că s-ar putea să avem o posibilitate, un setup de intrare pe NZD-USD. Hai să vedem. La ora actuală eu pe NZD-USD deja am, cred că avem, da, ok. Hai să reactualizăm datele de pe NZD-USD, o clipă. Fac acea trecere M5-M1 pentru reactualizarea pe graficul offline. Iată cum arată la acest moment NZD-USD-ul și din punctul meu de vedere avem într-adevăr o trecere peste Open-ul Daily, nu sunt la o distanță super puternică de Open-ul Daily, sunt la 5 pips, ceea ce încă nu mă satisface în mod deosebit. Din punct de vedere al graficului H1, da, este pe un grafic care tinde spre long,
cu orientare long, cu bare long, dar din punct de vedere al graficului de trigger încă nu putem avea intrare. Ar însemna să facem o intrare long la momentul actual pe un vârf, da? Deci nu. Hai să ne uităm cum este poziționat. Dacă cumva, atenție, poate exista posibilitatea ca în minutele care urmează sau în orele care, nu știu, în cât timp se va dezvolta prețul, atenție, deci n-am de unde să știu, poate să dureze câteva secunde, poate să dureze o oră, poate să dureze două. Dacă voi avea trecerea prețului, deci acea încrucișare, atenție, a lui EMA 12 peste EMA 26 ar putea fi un semnal, dar nu este cel mai strălucit semnal de intrare. Atenție la acest aspect. Preferabil ar fi ca această încrucișare pe care noi o urmărim să fie undeva în zona negativă, da? Ar fi semnalul cel mai ok. Dar, în condițiile în care, să presupunem, această încrucișare rămâne și se formează în zona pozitivă, da? Trebuie urmărit să vedem dacă, atenție, histograma trece și ea peste zona 0. Dacă a trecut peste zona 0 și sincronizează cu această încrucișare, aproximativ sincronizare, atunci da, poate fi considerat un semnal. Nu este cel mai strălucit, atenție, dar poate fi un semnal de intrare. Preferabil ar fi să vedem această încrucișare formându-se ori cât mai aproape de zona 0, ori eventual pentru longuri, da, sub zona 0. Sub zona 0, pe graficul de trigger, atenție, pe graficul de trigger, în condițiile în care sincronizarea dintre graficul de oră și graficul daily rămâne neschimbat. Nu cred, deci la acest moment, la ora 9:51, nu este o oportunitate de intrare. Este o pereche pe care trebuie urmărită în cursul zilei de astăzi. Este poziționată foarte bine din punct de vedere al lui H1, pentru că suntem cu prețul deasupra lui EMA 20, dar ne mai trebuie candela verde, da? Pe H1, o candelă bine dezvoltată și în același timp semnalul de intrare de pe graficul de trigger. Deci cam asta despre NZD-USD. Era următoarea pereche pe care vreau să o comentez. NZD-USD, foarte bine sesizată situația, chiar foarte, foarte bine sesizată, și hai să vedem o altă pereche care este tot așa o posibilă pereche de oportunitate pentru ziua de astăzi, este USD canadianul. Este USD canadianul. Hai să vedem în ce situație suntem pe USD canadian. Nu e foarte greu să analizezi. Nu te mai interesează Fibonacci, nu te mai interesează pattern-ul, te interesează pur și simplu acțiunea prețului care trebuie să se sincronizeze. Și cam atât. Cam singurul lucru de care mai ții cont, dacă vrem să ținem cont de punct de vedere al unei structuri unei candele, este momentul în care candele fac aceste candele de indecizie. Deci corpul foarte mic și umbrele foarte mari. Da? Alea sunt candele în care preferabil să stai deoparte, să nu chiar și pe graficul de oră, da? Hai să ne uităm. Din punct de vedere al zilei de ieri, avem o candelă de indecizie. În mod normal nu poți să faci o predicție și atunci e de urmărit ce se întâmplă cu candela în curs, da? Cu candela de astăzi. Ce avem? Predicția la această oră, la ora 9:53, pe candela daily, o predicție bearish. Deci avem o candelă roșie, dar în același timp avem o problemă, avem prețul care stă peste open-ul daily. Asta înseamnă că această predicție este ușor alterată, ca să spunem așa, deci nu are o probabilitate la fel de ridicată dacă prețul ar fi sub zona 1.1058, sub prețul 1.058, care este prețul de deschidere a sesiunii de trade daily. Ok, hai să vedem pe graficul H1. În același timp avem pe H1 un preț care vine și stă de câteva ore sub EMA 20. Asta ne arată că o eventuală candelă roșie cu continuare a direcției sud sau direcției descrescătoare a lui EMA 20 poate constitui la momentul respectiv o posibilă căutare de oportunitate
de intrare, de semnal de fapt și de drept de intrare pe graficul de trigger. La acest moment avem o contradicție între graficul daily și graficul de o oră, o contradicție care ne spune să mai așteptăm. El ca structură e ok, deci suntem pe trend down pe graficul de o oră, dar candela orei acestea nu ne dă voie încă să facem o căutare de semnal de intrare, dar e de urmărit. Pentru că față de celelalte perechi pe care eu vi le-am citit, toată lista aia care m-am dat-o la începutul transmisiei, asta este o pereche care are o structură cu posibilă oportunitate de trade în cursul zilei de astăzi. Deci aveam o listă lungă și o listă scurtă, cum s-ar spune. Deci o listă lungă care o facem la începutul zilei de trade, trecem până toate și vedem cam asta ar putea fi. Și acolo unde avem perechi care față de criteriile principale, să zicem criteriile grosiere, apar și criteriile fine de fine-tuning, pe alea le punem într-o listă scurtă. Următoarea pereche este USD franc. USD franc. USD francul, întotdeauna pornim de la graficul daily. Nu avem nicio apăsare. Știți ce îmi place? Că nu contează momentul zilei. Vorbesc de momentul ăsta între ora 9 și 19 în care pot să mă apuc să fac trade. Deci eu pot să mă duc de dimineață și am, să spunem, de săpat la hârleț în grădină. De-abia aștept să încep. Este una dintre activitățile mele de primăvară preferate. Deocamdată este puțin cam moale în grădină și puțin cam frig, încă nu e de săpat, dar am de gând să-mi fac o grădină de zarzavat pentru... Și anul trecut am avut și am mâncat aproape toată iarna din grădina mea. Am de gând să dezvolt puțin în acest an. Iată, la USD franc am avut o serie de candele de indecizie, da? Deci finalizate în candele de indecizie. De exemplu, ieri această candelă la un moment dat avea o predicție short foarte bună, deci foarte puternică în cursul de aia, am și făcut intrări la un moment dat. Ok, iată că și astăzi, predicția zilei de astăzi, la această oră, este o predicție ușor short. Avem distanțarea față de open-ul daily, ar trebui să fie mai mare de 13 pips și suntem într-o distanțare de aproximativ exact o cincime din... și este clar că avem o predicție short. La USD franc, iată, bară foarte puternică, bearish. Asta înseamnă că am o sincronizare pentru ce... Noi aici avem o chestie de hedge. Eu nu voi face acum intrare până când prețul nu va trece de zona de hedge. Deci nu pot să fac intrare. Sau pot să fac intrare, atenție, și consider aceste două poziții ca fiind o singură poziție care trebuie să recuperez o pierdere. Da? Aș putea face și acum intrare, nu e nicio problemă. Trebuie să fiu totuși foarte clar în ceea ce privește. Deci am două poziții care... un hedge și o poziție de sine stătătoare. Asta înseamnă că pe USD franc, o să actualizăm puțin, putem căuta și putem să o trecem în lista, este deja în lista scurtă, USD francul. Actualizăm puțin datele ca să vedem exact ceea ce se întâmplă pe graficul de trigger. Ok, 87, 734 ultimul. Și iată că am avut o intrare pe ultima bară construită. Observați momentul ăsta de intersecție a, da, și bare destul de bine construite. Putem face intrarea. Eu am să fac o intrare la momentul acesta, sell, da, pe USD franc. Ok. Am făcut intrare. Foarte frumos. Această poziție este o poziție de sine stătătoare, da? Iar poziția inițială cu poziția buy este pierderea pe care trebuie să o recuperăm. Sau dacă vreți, putem merge pe următoarea idee. Considerăm la un moment dat dacă această poziție va intra și ea în care e ideea? Deci în momentul în care aceste două poziții vor intra în short, da? Vor intra în profit. De fapt și de drept noi nu vom mai avea de recuperat decât această pierdere de 13 pip și nu va mai fi pierderea aceasta de 18. Înțelegeți ce spun? De se reduce, dacă vreți, acea pierdere. Dar, mai simplu pentru noastră, ca să nu vă încurcați,
este că aceasta este o poziție de sine stătătoare pe care pot să o închid la un moment dat, fără nicio problemă, și să rămân cu cele două poziții de recuperat acel hedge inițial, fără absolut nicio problemă. Iată o intrare interesantă, da? Eu cred că a fost o intrare foarte ok. Am avut sincronizare perfectă. Acum, putem merge și pe ideea recuperării pierderii, adică toate aceste trei poziții să le consider per total o singură poziție și în momentul în care aici voi avea profit, pentru că aici calculul se face și în funcție, deci ia în calcul și swap-ul și comisioane și tot, da? Deci nu e nicio problemă. Pot să închid toate cele trei poziții, să închid această secvență de trade formată din trei poziții, două short și una long, să le închid pe profit. Da? Ideea de bază, deci ideea de bază este ca să închidem o secvență de trade în permanență pe profit și nu pe pierdere, da? Atenție la acest aspect. Încerc să intru pe una dintre platformele mele personale și am intrat de iurea în tramvai că am vrut USD franc și am dat USD yen. Ok. Bun. Se pare că ne-am apropiat de ora de închidere a transmisiei. Este ora 10. Ne reauzim la ora 14:30. Eu vă doresc o dimineață frumoasă. Nu vă mai spun, vă doresc o dimineață verde. Pentru că va trebui să fie verde. Scopul nostru este să nu mai avem nicio zi care să fie roșie, ci să avem numai zile verzi. Sau eventual, în cel mai rău caz, o zi la break-even, da? În care nu luăm nici profit, dar nu luăm nici pierdere. La revedere, doamnelor și domnilor, ne reauzim la ora 14:30.